Salutare la toată lumea, eu sunt Twitchy și bine v-am regăsit la un episod din Survival Games. Dar de data asta filmez singur pentru că Darkos nu a putut să vină pe video, așa că o să fie un solo. Acum eu plec ca tipul ăla să nu mă omoare și da. Avem, bine, nu cred că am o rută așa specială, dar e o rută. Adică, na, mă rog. Să vedem ce prindem noi. Serverul o să-l aveți voi în descriere. Așa. Dacă vreți să jucați și voi. Nu este de premium. Și, da, puteți să jucați chiar dacă aveți sau nu aveți cont premium. Eu joc pe astea pentru că dacă unii n-au cont premium, să joc pe astea care sunt cracate. Pentru că, na, unii n-au cont premium și, na, știți și voi. Bun, este deja ăla acolo, mi se pare că o să vină direct aici. Și mai bine plec pentru că singur tipul are vreo armă și nu o ține. Și îl admir pentru chestia asta. Adică cine și-ar ține un item foarte bun în mână, de exemplu Diamond Sword. Și vine după mine fix cu o barcă. Sau? Nu, și-o spart acolo. Dar măcar și-a făcut rost de stick, kidding me? Acum trebuie să plec acolo. Probabil tipul nu mă vede dacă mă duc sub apă. Adică, nu? Sper să nu mă vadă tipii. Pentru că mă kill. Că pe aici nu știu dacă intră hacker, dar te fac unii din one hit kill, adică îți dă un hit și te omoară. Un hit, pentru cei care nu știu și sunt mai mici, adică îți dă o lovitură și te omoară. Na, ca să explic așa. Deci, na. Uite, așa, dacă se aude ceva pe fundal, este de vreme rea la mine. Și, na, sper să nu se audă nimica pe fundal. Acum, sper să găsesc și niște mâncare. Sper la multe chestii. Pentru că știu să sper. Sper să nu se audă chestiile astea pe fundal, pentru că se aude cam tare. Mă rog. Nu-i nimic. Acum am învățat și voi chesturile dacă intrați pe Arena 7, că asta este Arena 7. Nu-i prea știu numele, dar nu cred că e ceva pe aici. Sau poate. Dacă verific. Dacă verific. Da, un anvil. Good job. Good job. Mă rog, pe acolo trebuie să fie ceva. Closet Dew. Aha. Păi bine, o să intru atunci, dacă tot m-ați invitat. Asta îmi trebuie. Ok. Lol. Și ce formează? Lol. Nimic. Am dat de ele degeaba. Credeam că o să-mi dea vreun item. Oil pump. Nimic. Vreau niște mâncare. Și cetul ar trebui să-l fac cumva mai mic. Dar o să fie în Survival Games 3. Uite, am văzut și un nume. Care sigur și el m-a văzut, dar totuși vreau mâncare. Bun. Atât îmi trebuia. Bun. Hai să plecăm în continuare. Probabil pe fast crește mai mult shit în chest. Cred că știu ruta, dar cred
Că știu, n-am prea jucat pe mapa asta pentru că n-am prea picat. Și dacă picam direct cu Stone Sword și băteam pe toți pe acolo. Dacă picam, știți? Deci, nu cred că o să știu prea bine. Nu o să fug prea mult pentru că o să-mi iei din hunger. Dar totuși am potato. Așa, aveam nevoie de ăștia. Scari, așa. Să nu iau damage. Chiar dacă iau foarte puțin. Bun, uite încă un chest. Un chest, 3. Văd o pată pe ecran, e un punctuleț mic și mă tot sperie că văd nume de player. Și trebuie să o dau jos, cumva stați un pic. Așa, gata. Nu se mai văd nume de player, adică era what the fuck. Și speram, fugeam direct. Cred că mai e ceva pe aici. Nu, nu mai e nimic. Așa. Nu e nimic, adică aici m-am uitat. Aici. Bun. E mai bun. Adică stați, bă, nu băg aici. Așa, pac. Din ce în ce mai bine. Nu cred că e vreun chest pe acolo, adică stați un pic. Nu, nu e niciun chest. Da, deja aveam. Deci, arunc acolo. Ceva, uite acolo. O chestie. Ceva. Nu știu. Perfect. Ce? Dacă se aude ceva pe fundal, scuzați, adică imediat cred că o să se aude ceva. Nici damage nu. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck, for sick that. Ia uite. E bine, cam atât a fost cu acest episod din Survival Games. Eu am fost Twitches și ne vedem data viitoare. Pa, pa.